Bună ziua, prieteni! Bună ziua! Uitați, prieteni, ce plouă de frumos! Vedeți? Și-a rămas masa pe afară, covoarele. Nu mai mâncă cu tare bun. N-am apucat să ridicăm covoarele. Acum am vrut să ridicăm. Când le-am spălat, ieri nu am putut. Am zis să mai scurgă. Acum am mirosă și de la ploaie. Intră un miros în ele. Ne-am ieșit, n-am mai venit și n-am avut cu cine. Am încercat să le ridic, dar n-am putut. Lumina, nu știu unde e acum. Mamă, ce plouă să facă porumbii! Frumos! Bobiță! Avem tuneric, aici facem o economie. Am venit să spăl vasele și între timp a ieșit și Bobiță, asta e. A ieșit fără tricol, n-a știut că o să plouă, să fie vreme așa. A crezut că o să fie caniculă. Nu? O să-i fel niște crenguși. Am pus acolo o crăticioară. Dar noi nu avem trepied, de unde e? Hai să mă întorc, dar eu sunt asta. Bună! Zici că Leona în zăbună, prieteni? Cum te-ai trezit tu aseară târziu și plângeai în somn? Și mă gunea, îmi spunea, du-te, du-te pe țigănești, jatăr că ți-al jatăr. Plângea. După aia a venit maică-sa și a luat și i-a dat sirop. I-a dat ceva de febră. Și am dat și cu mir, dar plângeam într-una să mă gonească, jatăr cățăl. Dar nu știu de ce, s-a trezit din somn. Și chiar că până nu ne-am băgat noi în casă, eram așa cu minți, am dat cu tămâie, prin căști, prin curte. I-am pus puțină tămâie și lângă el, în pantalon scurt, în buzunar. Dar nu știu ce s-a întâmplat, este bolnavior și am zis să nu mai umble așa. Păi dacă le-ai dat jos acum, trebuie să căutăm tămâia, să mutăm. Și nu trebuia să fac așa. Așa era de cu minte aseară cu mine. Și ce a crezi că ți-am luat? Balon. De unde ai ghicit? Cam o să uite ce ți-am luat. Dar nu mai bagi apă în ele afară la robine, că n-ai voie la apă. Hai cu pune. Nu avem trepiedul ăla. Ia să le umflem. Nu le umflem cu apă iar, la rubinet. Cu, cu gura. Cu gurița frumoasă. Hai, stai jos. Ce să mă duc să-ți iau un tricou, mă duc cu umbrela. Mamă, care mă duc plecă, n-ai. Dar ce plouă. Oh, fierbe prea rău apă. Să nu-i plângă la fel. A cerule un alb, mănâncă și ale. De ce nu mănânc și eu unul? De cum lor câte doi, dacă sunt în stare. Și eu cu lumina câte unul, ca să slăbim, nu mâncăm mult. Atâta. Și le pun înapoi, mai rămas vreo doi. Lăsăm așa încet să facă. Nu așa eu fac. În timpul rămâni, am luat-o pe urma lui Patrana. Baloanii am luat. Am fost al doilea la cadă. Știi acolo, la, la cabină. Acolo era... Ce tornado! Era și sprujit la, de la cadă și era și unde se ducea apa de la cabină de mult, știi? Mm-hmm. Când era prinsă. Și ce avea acolo? Că dădea apă pe țava aia, că era liberă, mă înțelegi? Că de la cabină era scos deja furtul, nu mai era nimic instalat acolo. Și m-am dus, am făcut, știi cu ce am luat la ceaba aia care e acolo? Cu o pungă de nailon, am luat așa pe gura țării, am legat-o, așa am făcut un oduleț. Și am luat dup, și am băgat dup, nu să vezi ce e de frumos, acum să tragem cada, cabina. Am luat dup și am luat și un dup de la să închid cada, știi? Ca să nu mai bag cârpa când spăl. Uite câte lucruri sunt. Și ne-am luat de asta să nu mai înfundăm... Uite, dă-i lei câte de una. De-aia trebuie și mie una în casă, la mai. Nu mai luai. Uite și tu. Câte lucruri. Dar nu mai au. Bine că am mers, am băgat acolo la cabină. Dar nu, totuși n-am încercat bine așa să vedem dacă mai dă pe lângă domn. Dar n-are cum, că l-am băgat forțat acolo în țeavă. Și am un păturic acolo la moi în casă și nu prea am dat drumul acum. Că am băgat și eu, dir, am băgat ălea și păcat. Să dau drumul la apă, să văd dacă iasă iar sub cabina de duș. Cabina de duș noi n-am mai folosit-o de mult. Facem duș pe lângă cada, normală. Pe lângă cadă, copiii mai fac în cadă.
faci? Au, ce faci tu? Ce faci? Ai rămas acolo blocat. Bă, vii, ți-l doare măseaua, avea, bă. Are un purei la măsea. Și te ascult pe ciment, cu fundul pe ciment. A? Ce ăla? Severin, un coloșa. În stânga. Nu e voie să stai pe scară când duduie așa. Hai că vine acum cu umbrela să ia. Avem și umbrela aici pe poziție. Plouă așa de frumos. Să stai în casă, să nu mergi la ce? Nu merg banii, să mănânc. Hai că liniște avem acum. Nu mai zic să-mi liniște. O avem. Nu te ia, că vreau să faci cu ouă. Nu te ia mult. Vreau să fac puțin, că am luat niște ouă de la albinuța, de la magazinul lui Luciu. Să-l zică-ți gogoș, știi? Cum îl fac eu. Am luat lămâile, le stau în frigider acolo, nu știu, dar n-am mai băut o lămâie. Nu mai pot, că mă luare stomacul de lămâi. Dacă fac geamă de aia, nu mai pot. Dar cu ce mănâncă ea frenușii? Nu au de ăla, muștar. O fi bun. A rămas copilul acolo, dar ce a plecat el de aici? Ia să văd eu un pic cum e să pur. S-au făcut prea rău lumina, nu se mai decolez. Era acolo pe seara. S-a le-am fiert, parcă era ca un tub, fiert. Și ăștia la... La caselul lui nu prea sunt buni. Nu prea. Să-mi aduc aminte când am văzut pe Facebook de mult ce puteți să fac. Dar nu trebuia să te pune pe ce-o. Mă, păi era în groc, trebuia să le încălze, nu? Mamă, ce s-a pus? Mănânc pe ăsta, am mâncat un crem, dar fără nimica. Fără mustar, fără... Deci s-a putea rămas copil acolo, că unul în casă, unul pe stare. Da. Bine că rămâne în Cătălin. Cum aduc copiii acum? Mai. Hai să facă plumbă. Am rămas noi la scutele și copii pe unde sunt. Așa, o gustare de dimineață. O gustare până... Nu mai vreau să fac altceva. Nici cu gela nu o să mai cumpăr un leu în armă. Mi-au zis, mi-au zis, mi-au zis, mi-au zis. Hai să-l tiram, Nadu! Ia să-mi dai gascavalul, să-l putem. Ce-ai zis? Te bat niște ouă, să fac o spinăța. Amin. Dacă tot aveam gascavalul ăsta, i-am luat-o, am zis, hai să-l facem și altceva. Nu mai așa. La mă ușură, ia. Ce tu mișcă aici? Te pierdu că nu-i nimeni. Alex, nu stă bine. Ai motiv acum. Atunci că eu am un brulă de șerestare în vorbarea de mașină, eu nu mă duc eu. Am două role, așa de zis făcut, le-am cumpărat. Poliția! S-a întâmplat ceva pe cât de expoziția în alertă. Îmi se bate un loc cu pierdini.
suntem cu noi, pentru mine, pentru lumina, de mic, să le dăm la copii. Pentru că nu e mai bun. Gata, am revenit cu bobiță la masă. Hop, așa! Au, mamă, cred că nu mai am căzut. E rău că cineva cu ușa a fost ca unul. Da, nu poate timpana. Da, avem patru bobobi, ce ne spargem aici? Gogoșele din cașcaval. Am mai auzit așa ceva. Uitați că e din cașcavalul. Din acesta facem noi gogoșele. Hai, mâine. Punem un pic de sare, da, Bobi? Da, Bobi? Nu mai zi așa.
Noi să ne facem să la barcă și mașină și toate. Să ne schimbăm legul. Doamne. Am desfăcut ceasul acela care se prinde la butelia de gaz, am scuturat ceasul acolo, am suflat în el. Să vede, Vasile, că nu le-am terminat toate de spălat, pentru că m-am apucat repede să facem mâncare. Când i-a venit leșind de la ploaia asta. Așa, cred că e bine, nu? E bine, dar nu mă văd eu, cred că. Am pus uleiul la 5. Am renunțat la mosul ăsta, merge și el, dar am mutat la celălalt, am mai mic. Ăla e mai cu minte deocamdată. Eu nu mă văd, eu unde sunt? Asta sunt eu, prietene, asta sunt. Copiii au mâncat, dar s-au dus în gata. Dar degeaba că eu tot nu sunt. Nu, deja când apuc așa să mă enervez, de la ragaz, de la ăștia, gata, nu mai e. Bine că merge totuși. Dar de ce nu luăm și noi ăla? De-aia există creștele ăla. Așa e cum îmbărânește omul, nu prea mai știe multe. Îl dăm din făină, băgăm aici. Băgăm în aluatul ăsta. Mamă, dar ce plouă. Se fac o porumbie. Nu știu dacă se vede așa bine ce fac eu aici, dar... Să-i trebuie puină simplă. Mănâncă copiii de ăștia, zice că-s bucoși. Bine că le face și lumina, dar de ce să nu le fac și eu dacă toți sunt aici? Eu ce fac? Le fac eu când sunt în mușcătărie. Când vrea ea, face ea.
Dar ce înseamnă gogoși? Să vă arăt și vă. Ce-a gogoși? Gogoși este de mai de animal. Lanta nu e românită, s-a făcut. Dar acum am pus ulei, na. Trebuia să pun mai puțin. Îi bag. Au crescut așa. Gogoșile. O să mai curățăm și din ulei. Să luăm ăștia ce se pasă în micurile acelea de la copă. Luăm o parfumă. Prieteni, gata, am terminat gogoșile acestea din cașcaval. N-am făcut cașcaval chiar panii, pentru că nu se face așa. Eu am făcut un lucru mai, să zic așa, mai simplu. Așa îmi place mie să fac, îmi place și cașcaval panii, dar acum am făcut așa să mănâncă și copiii și să zică că sunt gogoși. Gogoșele. L-am și gustat. Este foarte bun. E bun, bun. Am mâncat o felie. Și după cum se vede, să mai mănânc. Merge cu roșii, cu... Prieteni, cam atât, vă mulțumesc mult și vă doresc o zi plăcută și frumoasă. Și poftă bună și vouă la ceea ce serviți voi. Pa, pa!